Începând cu astăzi, 15 ianuarie 2014, toți șoferii care vor încălca regulile de circulație rutieră vor primi astfel de scrisori prin care vor fi avertizați, însă acest lucru nu va dura mult pentru că de la 1 februarie vor fi sancționați conform legii. Sistemul funcționează în felul următor. Camerele de supraveghere fixează momentul oricărei încălcări în trafic. Ulterior, o poză este trimisă la domiciliul șoferului, iar acesta va fi nevoit să achite amenda la bancă. Dacă ați fost amendat, puteți achita în primele 72 de ore doar 50% din costul amenzii. Cu toate că noi am mediatizat până acum că o să începem aplicarea amenzilor, mulți cetățeni nu au înțeles acest fapt și continuă în mod vădit să încalce prevederile regulilor circulației rutiere, fără a-și da seama și a conștientiza ce risc se spun pe dumneavoastră și societatea. Camerele au fost amplasate strategic în puncte în care nu pot fi ocolite de șoferi, iar sistemele de supraveghere vor detecta nu doar plăcuțele de înmatriculare a mașinilor, dar și identitatea șoferilor, precum și dacă aceștia au cuplat centura de siguranță sau au vorbit la telefonul mobil. Sunt necesare camerele pentru ca șoferii să devină mai disciplinați, pentru că regulile circulației rutiere sunt frecvent încălcate și poate vor fi un ajutor pentru agenții poliției de patrulare. În mare parte, șoferii salută instalarea camerelor de supraveghere, dar se pare că unii caută soluții pentru a scăpa de amenzi. Pe internet a devenit virală o înregistrare video în care șoferii sunt învățați să-și mascheze numerele din matriculare. În cazul nostru nu va fi posibil, fiindcă sistemul are posibilitatea nu numai de a arăta numărul scanat, dar de a arăta și întreaga fotografie. Sunt metode de nivel de soft care permite identificarea numărului, de ajuns o cifră sau o literă să fie vizibilă și în rest este lucrul angajaților ca să stabilească identitatea acestei persoane ingenioase. Drumurile naționale necesită și ele să fie echipate cu sisteme de supraveghere video, asta pentru a micșora numărul de accidente grave. O astfel de coleziune s-a produs aseară în apropierea localității Vatra, municipiul Chișinău, după ce două mașini s-au tamponat. 7 persoane și-au pierdut viața, printre care și un copil de numai 2 luni. Vreau să exprim sincere condoleanțe rudelor celor apropiați care și-au pierdut copiii, rudele, nu știu cine sunt, frați, poate surori, copiii, să Dumnezeu să ierte, prinde măsuri să facem condiții bune pentru circulația transportului pe teritoriul Republicii Moldova, facem drumuri bune, dar probabil trebuie să ne gândim să pregătim și șoferi buni, să dăm accesul, să dăm permisuri la cei care, într-adevăr, respectă regulile de circulație. Uitați cu ce urmări tragice și grave. Premierul Republicii Moldova solicită înăsprirea codului rutier și, în special, a sancțiunilor pentru șoferii nedisciplinați. Iurie Leancă i-a solicitat ministrului afacerilor interne Dorin Recean ca în cel mai scurt timp să vină cu o serie de modificări și înăspriri la codul rutier. Trebuie să fie năsprite sancțiunile, amenzi mai mari. Exemplul tânărului cu mașina de lux care a gonit prin oraș demonstrează că legea este permisivă. E cazul ca poliția să extindă aceste controle inopinate. Acțiunile pe care le faceți le numiți nopți albe, dar poate să facem zile negre ca să putem diminua numărul acestor accidente. De la începutul anului 2014 au avut loc 92 de accidente rutiere, în urma cărora 24 de persoane au decedat, iar altele 110 au fost traumatizate. Ion Ghimpu, Valeriu Damian, Pavel Voscoboi, pentru Știrile 21.